Bună dimineața tuturor! Sunteți fericiți, oameni buni? Eu zic așa, trebuie să fiți fericiți, pentru că astăzi este Ziua Mondială a Fericirii. Așadar, să vedem zâmbete multe. Am două zâmbețele aici. Ia să le vedem, zâmbețele acolo către camere. Aida, Bianca, zâmbete, zâmbete și la toți ceilalți. Mai ales că avem motive să fim fericiți. Odată că, iată-ne, în curățenie de primăvară, știți că așa se face primăvara, de aceea suntem în acest decor inedit, pentru că pregătim un altul pentru această nouă stagiune. Apoi, ce să vă spun, suntem fericiți că avem în platou două artiste calificate deja în semifinalele Festivalului Național Mamaia Copiilor. Și vorbesc aici despre Selena Bobeică. Aplauze pentru Selena. Deja se pregătește pentru semifinala din 6-7 mai de la București și pe Lorelai. Bine ai venit la noi! Bună dimineața! Vă mulțumesc mult pentru invitație! Cu mult drag! Deci deja ești în semifinală, ești fericită, ești happy? Foarte fericită! Sigur că da! Și pentru că vreau să rămânem la capitolul premii, avem aici trei premiante cu 4 premii întâi la Festivalul Național Primăvara începe cu tine, realizat de Agenția Music Factory din Buzău în colaborare cu Bele Arti din București. Mai precis, Lorelai are două premii întâi, unul la muzică ușoară românească, unul la muzică ușoară străină, la grupa ei de vârstă. Cum a fost, Lorelai? Ușor? Greu? A fost foarte frumos. A fost frumos, asta pot să confirm. Am petrecut ore bune la Grand Arena în București și s-a comportat absolut excepțional Lorelai. Spune-ne un pic despre concurs, despre cum l-ai simțit. A fost o foarte bună organizare, mi-am făcut mulți prieteni, într-un cuvânt m-am distrat. Așa și trebuie. Și repede să le spunem telespectatorilor că ai un proiect nou-nouț, ai predat o nouă carte către tipografie, da? Da, exact. Despre ce este vorba? Cartea se numește Eroii sunt îngerii din noi. Am adunat mai multe povești despre eroi de la diferite persoane sau scriitori. Ce frumos! Iată, doldora de proiecte, doldora de gânduri senine, face multora dintre noi viețile senine și trebuie să fie un exemplu de urmat. Și mai avem acolo două premiante cu premiul întâi. Încep cu cea de la categoria 4-6 ani și vreau să înțelegeți un lucru dacă spun premiul întâi. Sunt și concursuri la care se acordă 10 premii întâi, 7 premii doi, nu știu câte premii, 3. Ei bine, Raluca Bălaș a obținut doar ea și încă o parteneră de concurs locul întâi. A fost foarte aproape de trofeu, pot spune. Bună dimineața, Raluca! Bună dimineața! Cum ești? Ești happy? Ești fericită? Da. Da, ia zâmbește tu larg așa către telespectatori și cu dințișori vreau să zâmbești. Așa, avem un cadru cu Raluca. Așa, mult. Să se vadă că a fost zâna măseluță săptămâna trecută cam des pe la tine. Și ce ți-a lăsat zâna măseluță? O hârtie de 10 lei. Oh, no! Deja ești bogată, pot spune. Cum a fost la festival? Frumos. Frumos. Te-ai distrat? Da. Așa. Și ai cântat și ai făcut prietenii noi, da? Da. Bravo. Și să se ridice și Selena Bobeică, premiul întâi la categoria 6-8 ani. Bună dimineața! Bună dimineața! Spune-ne! A fost foarte frumos, mi-a plăcut foarte mult acest festival, m-am simțit bine pe scenă și
Mi-am făcut mulți prieteni. Așa e. La Ploiești cum a fost? Ți-a plăcut orașul? Da, a fost foarte frumos. Și acolo ai participat la această preselecție la care au fost mulți copii și vă ținem pumnii pentru semifinala de la București, bineînțeles. Așa, și să nu uităm că peste două săptămâni, aproape două săptămâni, vă așteptăm pe toți la festivalul nostru, la întâlnirea mini-vedetelor de lângă turnul Chindiei, festival organizat de Teatrul Junior, de Clubul Victorioșilor, de emisiunea Banca de Talente, de televiziunea Columna. Vom petrece trei zile senzaționale. Cei ce doresc să se înscrie mai au 5 zile la dispoziție și puteți participa la teatru, la muzică ușoară, la muzică etno, la muzică populară, la imitații, la spunere de povești în cele trei zile de festival. În altă ordine de idei, ieri s-a desfășurat acțiunea, deja nu știu cum să-i spun, manifestarea devenită tradițională Paștele Cailor în cartierul Sârbi din Târgoviște și am avut reprezentantă acolo, Raluca Petre, reprezentantă de bază și din partea Clubului Victorioșilor, dar sigur și din partea comunității bulgarilor din Târgoviște. Bună dimineața, Raluca, povestește-ne! Bună dimineața! Paștele Cailor este poziționat la o săptămână după lăsata secului. Așa. Și reprezintă începerea lucrărilor de primăvară. Exact. În biserică sunt poziționați niște căluți mici făcuți din un fel de pâinică cu zahăr, care este sfințită și apoi stăpânul trebuie să împartă jumătate el, jumătate calul. Da. Pentru a avea spor la muncă în primăvară. Ce frumos! Iată că vii cu niște detalii interesante, importante, așa, și după aceea au loc întreceri, nu? Da, întreceri unde se dau note, mai are loc acea paradă care îmi place extrem de mult, unde ne urcăm în căruțe și mergem până la poarta Bucureștiului și apoi ne întoarcem. Este super tare. Așa e. Și apoi la Căminul Cultural calul trebuie să facă ceva și ne dau note. Calul în care am stat eu a sărit foarte sus și am luat 5 de 10 și un 9. Aplauze deja pentru asemenea rezultat. Deci și tu ești o victorioasă adevărată și apoi ați cântat, nu? Ați cântat, da, ați dansat? A avut loc un spectacol unde am cântat două melodii. Să spunem liber, că... Și asta e sârba muntenească. Gledai mic, gledai liber, voi cânta și astăzi. Să spunem că tu acum chiar ai un costum bulgăresc, un superb costum bulgăresc. Vadă? Da, sigur că da. Așa, să se vadă costumul. De altfel... Mă gândesc că așa vom și începe emisiunea, pentru că am zis că este Ziua Mondială a Fericirii și a Poeziei. Să începem cu melodia Happy și apoi să cântăm melodia bulgărească, să marcăm astfel Tudorița sau Paștele Cailor la comunitatea bulgarilor din Târgoviște. Ce ziceți? Ne ridicăm cu toții la dans? Raluca Clopotaru, Roxana, am făcut așa un mix între Raluca Petre și Roxana Clopotaru, că amândouă veți cânta acum. Roxana Clopotaru Happy și apoi Raluca Petre, o melodie bulgărească. Toată lumea râde, cântă și dansează la Banca de Talente. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. Hot air balloon that could go to space. With the air like I don't care, baby, by the way. Because I'm clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm clap along if you know what happiness is to you. Come bad news, stuck in this and that. Yeah,
said, bring me down, can nothing bring me down? Your love is too high, bring me down, can nothing bring me down? Because I'm clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Because I'm bring me down, can nothing bring me down? Your love is too high, bring me down, can nothing bring me down? Fericiți, dragi oameni buni, să fiți fericiți și acum să trecem la o superbă melodie bulgărească, Raluca Petre! Glad
ce momente. Iată ce au făcut copiii de la Clubul Victorioșilor, de la emisiunea Banca de Talente. Au înconjurat-o cu dragoste pe Lorelai. Lorelai care o să ne cânte imediat după o foarte scurtă pauză. Deocamdată să le zâmbim telespectatorilor. Este ziua fericirii, așadar fiți fericiți, intrați într-o scurtă pauză și revenim la emisiune. Pauză! SC Hipericifarm vă stă la dispoziție cu toată gama de medicamente. Atenție! Medicamente gratuite și compensate, produse naturiste, discounturi atractive și promoții tentante acum în toate farmaciile Hiperici, cu sediul la Balaban, Chindia, strada Tudor Vladimirescu, lângă spital și non-stop în spatele primăriei Târgoviște. Pentru produsele naturiste vă adresați la punctele de lucru din cadrul magazinului Muntenia și în noul supermarket din Micro 6. Nu uitați, cele mai bune prețuri numai la Hipericifarm! SC Hybrid SRL vine în sprijinul agricultorilor printr-o gamă largă de produse necesare în acest domeniu. Vă așteptăm la magazinele din Târgoviște, de pe Calea Ploiești, numărul 19 și numărul 14, sau pe Bulevardul Independenței vis-a-vis de Piața 1 Mai, dar și la sediul din Băleni, de pe strada București-Târgoviște, numărul 309, unde este disponibilă o gamă foarte largă de produse pentru protecția plantelor, îngrășăminte, semințe profesionale de legume și flori, utilaje și motounelte agricole, stil și Honda. Oferim asistență și consultanță pentru toate produsele comercializate în magazine. Și nu uitați, agricultorii pricepuți vin la Hybrid. Bine ați venit într-o lume în care totul funcționează bine. Nu ne puteți vedea, dar ne puteți simți prin tehnologii esențiale în viața de zi cu zi. Noi suntem Johnson Controls, lider mondial în industria confecțiilor auto. De la 1 ianuarie, salarii mai mari la Johnson Controls. Aici găsești un loc de muncă sigur și bine plătit. Câștigi până la 2383 de lei în funcție de performanțe, plus tichete de masă. Johnson Controls angajează urgent peste 200 de confecționeri și muncitori necalificați în textile. Nu ai experiență? Noi te ajutăm să înveți o meserie. Asigurăm contract de muncă, salarii plătite la timp și transport gratuit. Te așteptăm la o probă de lucru. Siguranța ta contează. Star System Security, cu experiență de 10 ani în domeniu, pune la dispoziția dumneavoastră servicii de monitorizare și intervenție rapidă, servicii de pază, protecție și patrulare, servicii speciale de pază și însoțire, servicii speciale VIP, precum și servicii de instalare sisteme de securitate, alarme, supraveghere video și control acces. Agenții Star System Security beneficiază de cea mai bună pregătire și își îndeplinesc cu succes misiunile. Alege siguranța Star System Security. Enjoy Psychology organizează un workshop pentru elevii care se apropie de absolvirea liceului, urmând să facă un pas dificil, alegerea facultății. Obiectivele proiectului Urmează-ți visul, cum îmi formez cariera profesională, ce vreau și ce pot, sunt următoarele: informare, autocunoaștere, motivare, întărirea stimei de sine, optimizare și dezvoltare personală, urmărirea etapelor în alegerea facultății și a profesiei. Detalii la numărul de telefon 0733 372 284. Înscrie-te acum, locurile sunt limitate. Office Container, producător românesc de containere de orice tip, modulare sau monobloc, simple sau cu toate dotările incluse, realizate din materiale de calitate și cu atenție riguroasă. Cu ajutorul echipei noastre de profesioniști, montăm containere oriunde pe teritoriul României și asigurăm serviciul necesar. Oferim garanție de până la 24 de luni pentru că avem încredere în rezistența produselor noastre. Dacă nu doriți să-l achiziționați, vă dăm posibilitatea să închiriați containerul dorit la un preț avantajos. Detalii puteți obține la telefon 0754 051 552. Office Container, producător din anul 2004. Doamne, ce atmosferă avem aici, ce bine ne simțim, mai ales când avem invitații speciale, așa cum este Lorelai. Iată că ea a venit aici cu o carte despre care te rog să vorbești acum. Spune-ne tu ce se conține. Se numește Eroi iubirile mele și la fel conține o poveste despre un erou care a fost rănit în Afganistan. Așa, citește și dedicația. Pentru doamna și domnul Viorica și Victor Mihalache, toată considerația mea pentru organizarea în urbea noastră a primului festival internațional pentru copii și tineret. Fiți binecuvântați! Mulțumim frumos!
Tu vei fi parte din acest festival. Stai că nu știu ce e aici și sunt tare curios că tu ai adus darul, ești generoasă ca întotdeauna. Ce este aici? O pictură făcută de mine. Fiți atenți. Deci, încă o dată vă spun, fiți fericiți, oameni buni. Lăsați gândurile negurate, lăsați bârfa, invidia, supărarea, nu mai știu ce altceva, lăsați-le pe toate. Luați exemplu de la Lorelai. Ea vine cu atâta energie, cu atâta candoare, cu atâta chef de viață și trebuie să vă molipsiți de la ea. Are și de învățat. O să și plece după ce cântă. Pentru că, pentru ce te pregătești tu, Lorelai, acum? Olimpiada de geografie. Deci vă dați seama. De prima etapă, cu 9. Câte preocupări, câte lucruri importante face Lorelai. Alții stau și vegetează. Alții care ar avea poate mai mult potențial, mai mult de făcut, stau și vegetează. Iar Lorelai cântă, compune, scrie, pictează, face totul din dragoste față de viață. Vă rog să o aplaudați și cântăm și dansăm cu ea, Lorelai! Abia aștept să ne revedem la festival. Abia aștept să aflu numai și numai lucruri bune despre tine. Felicitări pentru tot ceea ce faci. Și aplauzele noastre. Îți mulțumesc. Poate mai bine decât am face-o noi. Mulțumim mult de tot. Și vă mulțumesc. O însoțește Roxana ca să aibă și premiile cu ea. Încă o dată mii de mulțumiri. Fiți fericiți, oameni buni. Stați așa să dau stativul afară. Știți voi că
Ne putem pune uneori dorințe și poveștile spun că peștișorul de aur le poate îndeplini. Dar un peștișor despre care ne cântă Darius Dumitrache, ce credeți? Ce zici, Darius? Poate să ne îndeplinească dorințe? Uneori da, uneori nu. Dacă sunteți obraznici, nu vă îndeplinește. Dar cine poate să fie obraznic? E cineva obraznic aici? Nu! Noi suntem cu minți. Salută-i pe telespectatori și apoi te ascultăm cu peștișorul. Întâi salutul tău. Bună ziua! Bravo, Darius Dumitrache! Așa este normal. Și ca să fim fericiți, haideți să facem o holiță cei mici acolo, cei mari aici de mânuțe în spate, pentru că Alex ne-a pregătit o melodie în premieră absolută. Știi toate versurile? Da. Da? Atunci vino aici în față, cei mici fac holița acolo. Fiți atenți ce ne cântă acum Alex, cu aplauze, bineînțeles. Firai tu să vii de mult.
aș patima. Și atunci cu ce mi-ai cântat? Le, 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 tot dorul și dragostea. Alex Garzia, gândiți-vă, un italian care cântă așa de bine muzică populară românească și care vă zâmbește așa de frumos și care e și toboșar. Când vii cu tobele la emisiune? Nu știu. Nu știi încă? Oricum să știți că la festivalul nostru participă la secțiunea de muzică populară. Atenție că aveți, dragi români, un rival pe măsură în acest micuț italiano-român. Fiți atenți ce facem acum. Vreau, fetele, ziceam că acest covoraș este un catwalk și că vom face o prezentare de modă. Vine Natalia în față să ne spună cât este de chic, iar voi, vestege, cu grijă pe aici, una după cealaltă, unul după celălalt, că sunt și băieții invitați, dar să nu trecem în fața Nataliei, da? Haideți acolo, vă pregătiți pentru prezentarea de modă, Natalia e gata, aplauze și începem, sunt chic! Cine este chic? Eu. Cine e o fată frumușică? Eu. Da, da. Denisa, ne spui tu? Ia să vedem. Denisa Darmaz, sunt o fată, sunt o fată frumușică. Și de fermă-ți mărunțică mai mult.
Lisa Darmas. Stai că n-am înțeles acolo, deci cum era, deci de pe vremea aceea oamenii ziceau despre, imediat, despre Facebook, da? Nu posta de dragul lor, de dorul lor, nu? Nu posta pe Facebook? Sau nu pot sta? Nu pot eu sta, sigur că da. Ca să încheiem această primă parte de emisiune, tot pe ritmuri de muzică etno și tot cu horă și tot cu zâmbet și tot cu fericire, mă gândesc să vină aici Radu Iordache, Roxana Clopotaru și să ne cânte împreună în priză directă o melodie, toată lumea un pic mai în spate și un pic mai în stânga, așa, ca să putem face hora mare, și ne cântă o melodie pe care de obicei o cântă doamna Irina Login și Fuego. Deci vor juca acum rolul, că tot vom avea și secțiune de imitații la festivalul nostru. Domnul Radu o să fie Fuego, iar domnișoara Roxana va fi doamna Irina Login. Să aplaudăm! Fata care o fi cu noi, dar să asculte de amândoi.
Bianca, stai că voiai să-mi spui ceva și n-ai reușit. Atunci ce voiai tu să-mi spui mie? Spune la microfon. Și cu Moș Andrușcă. Da? Hai să te ascultăm. Moș Andrușcă e puraș. A pornit înspre oraș cu chitara la spinare ca să facă o cântare. Dar vâlpoiul vânător stă cu pușca la picior. Uite-l că ridică pușca și ne împușcă pe Moș Andrușcă. Bip, paf, măi pușcaș, unde pietul e puraș? O premieră, ce poezie frumoasă! Știi ce? Mă gândesc așa, ne cânti după pauza cea mare? Că tu mai ai încă repertoriu. Da, uite-te acolo, vino încoace, să te uiți acolo la telespectatori, zâmbește-le. Aia, vino mai încoace să le zâmbim cu toții. Ia toată lumea aici cu zâmbețelele. Să spunem că este ziua fericirii și să fiți fericiți, oameni buni, să aveți o scurtă pauză și să rămâneți alături de noi la Columna TV, la Banca de Talente. Pauză! Restaurantul Rodiv, situat la ieșirea din orașul Găiești, spre autostrada București-Pitești, este locația potrivită pentru petrecerea timpului liber și pentru organizarea evenimentelor din viața dumneavoastră. Cu o capacitate totală de 800 de locuri, restaurantul Rodiv vă pune la dispoziție 4 saloane de nuntă, salonul de lux, salonul rustic, salonul cerdac și salonul arhaic, la care se adaugă piscina și terasa în aer liber. La toate acestea se adaugă stația Peco Rodiv. Alegeți restaurantul Rodiv pentru reușita evenimentelor din viața dumneavoastră. SC Hipericifarm vă stă la dispoziție cu toată gama de medicamente. Atenție! Medicamente gratuite și compensate, produse naturiste, discounturi atractive și promoții tentante acum în toate farmaciile Hiperici, cu sediul la Balaban, Chindia, strada Tudor Vladimirescu, lângă spital și non-stop în spatele primăriei Târgoviște. Pentru produsele naturiste vă adresați la punctele de lucru din cadrul magazinului Muntenia și în noul supermarket din Micro 6. Nu uitați, cele mai bune prețuri numai la Hipericifarm! Bine ați venit într-o lume în care totul funcționează bine. Nu ne puteți vedea, dar ne puteți simți prin tehnologii esențiale în viața de zi cu zi. Noi suntem Johnson Controls, lider mondial în industria confecțiilor auto. De la 1 ianuarie, salarii mai mari la Johnson Controls. Aici găsești un loc de muncă sigur și bine plătit. Câștigi până la 2.383 de lei în funcție de performanțe, plus tichete de masă. Johnson Controls angajează urgent peste 200 de confecționeri și muncitori necalificați în textile. Nu ai experiență? Noi te ajutăm să înveți o meserie. Asigurăm contract de muncă, salarii plătite la timp și transport gratuit. Te așteptăm la o probă de lucru. SC Hybrid SRL vine în sprijinul agricultorilor printr-o gamă largă de produse necesare în acest domeniu. Vă așteptăm la magazinele din Târgoviște de pe Calea Ploiești, numărul 19 și numărul 14, sau pe Bulevardul Independenței vis-a-vis de Piața 1 Mai, dar și la sediul din Băleni, de pe strada București-Târgoviște, numărul 309, unde este disponibilă o gamă foarte largă de produse pentru protecția plantelor, îngrășăminte, semințe profesionale de legume și flori, utilaje și motounelte agricole, stil și Honda. Oferim asistență și consultanță pentru toate produsele comercializate în magazine. Și nu uitați, agricultorii pricepuți vin la Hybrid. Enjoy Psychology organizează un workshop pentru elevii care se apropie de absolvirea liceului, urmând să facă un pas dificil, alegerea facultății. Obiectivele proiectului Urmează-ți visul, cum îmi formez cariera profesională, ce vreau și ce pot, sunt următoarele: informare, autocunoaștere, motivare, întărirea stimei de sine, optimizare și dezvoltare personală, urmărirea etapelor în alegerea facultății și a profesiei. Detalii la numărul de telefon 0733 372 284. Înscrie-te acum, locurile sunt limitate. Office Container, producător românesc de containere de orice tip, modulare sau monobloc, simple sau cu toate dotările incluse, realizate din materiale de calitate și cu atenție riguroasă. Cu ajutorul echipei noastre de profesioniști, montăm containere oriunde pe teritoriul României și asigurăm serviciul necesar. Oferim garanție de până la 24 de luni pentru că avem încredere în rezistența produselor noastre. Dacă nu doriți să-l achiziționați, vă dăm posibilitatea să închiriați containerul dorit la un preț avantajos. Detalii puteți obține la telefon 0754 051 552. Office Container, producător din anul 2004.
Atelierul de jurnalism și Columna TV te invită să descoperi fascinanta lume a televiziunii. Dacă visul tău e să urmezi o carieră în televiziune, începutul este aici. Vei descoperi, alături de jurnaliști cu experiență, tainele profesiilor de prezentator TV, reporter, cameraman, editor imagine și producător. Taxa aferentă unui modul este de 750 de lei, plătibil în 3 rate lunare, iar durata unui modul este de 3 luni. Înscrieri la telefon 0730 833 507. Pentru sănătatea dumneavoastră, evitați excesul de sare, zahăr și grăsimi. Dacă vă aflați în interiorul unei clădiri și se declanșează un cutremur, păstrați-vă calmul. Îndepărtați-vă de ferestre, pereți exteriori sau obiecte grele. Protejați-vă sub o piesă de mobilier solidă, sub o grindă de rezistență sau sub tocul ușii. Personalul tehnic va acționa conform procedurilor stabilite. Nu părăsiți încăperea, nu fugiți pe scări, nu folosiți liftul. O campanie a Ministerului Afacerilor Interne. Micuț, fii atunci, mă, stilogul. Să poate, domnule, dar seara am pus-o la ghenă. Băi, micuțule, lumea zice că e meserie ușoară de când pornește motorul la frigider îmbătrân cu 20 de ani. Așa e, Naione. Hai să ne șutim că poate vine clientul. Mulțumim. Ai văzut, mami? Plasma ca a noastră. Da. Ce faci acolo, tati? Uite, repară aragazul, dragă. Și nu e periculos? Deloc, draga mea. Trebuia să chemi un specialist. Lasă că știu eu ce fac. Gata, am terminat. Nu-ți asuma niciun risc. Renunță. Improvizațiile sunt catastrofale. O campanie de informare inițiată de Inspectoratul General pentru Situații de Urgență. În vederea pregătirii pentru un cutremur, luați următoarele măsuri. Fixați mobilierul care se poate deplasa în timpul unei mișcări seismice de un perete sau alt element de construcție solid. Amplasați obiectele grele care vă pot răni în partea de jos a încăperilor. Stabiliți cu membrii familiei un plan de protecție în caz de cutremur. Asigurați-vă o minimă rezervă de urgență formată din apă, alimente neperisabile, lanternă, aparat radio portabil, acumulatori și medicamente de bază. O campanie a Ministerului Afacerilor Interne. E simplu. Mă prefac că citesc lista de întreținere. Ah, să rămână. Le iau sacoșile, le deschid ușa la lift. Ele cred că sunt un vecin nou și amabil. Unele chiar s-ar băga în seamă. Dacă nu stai cu minte, te tai. Dă-te-n cu și asta. Dă și poșeta. Toată șmecheria e s-a pus să fugi până începe să țipe. Dacă vă aflați la școală și se declanșează un cutremur, păstrați-vă calmul. Protejați-vă sub pupitre, îndepărtați-vă de ferestre, pereți exteriori sau obiecte care pot vătăma. Cadrul didactic va deschide ușa clasei și se va proteja lângă un perete interior de rezistență. Evacuarea din clădire se realizează coordonat după terminarea cutremurului și verificarea căilor de evacuare. O campanie a Ministerului Afacerilor Interne. Îmi place ce fac. Acțiune, adrenalină și nu o să mă credeți. Singura chestie care îmi trebuie e o simplă bujie.
Până se prinde fraiera cea pățită, îi număr banii din portofel. Respect în trafic. Pentru viață. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic fructe și legume. Dacă vă aflați în locuință și se declanșează un cutremur, păstrați-vă calmul. Protejați-vă sub tocul ușii, sub o grindă sau lângă un perete interior de rezistență. Îndepărtați-vă de ferestre, pereți exteriori sau obiecte care pot vătăma. Închideți sursele de foc. Nu părăsiți locuința, nu fugiți pe scări, nu folosiți liftul. O campanie a Ministerului Afacerilor Interne. Dimineața din nou, zi frumoasă, zi de primăvară, de altfel Facebook-ul așa ne-a și început ziua, că astăzi începe primăvara, așa ne-a anunțat. Să vă spun că am primit foarte multe like-uri la fotografia de deschidere oficială a emisiunii noastre, dar și comenturi. Loredana Andrei ne spune: sunteți minunați și tu, dragă Loredana, te așteptăm imediat ce îți permite timpul să vii, să mai dansezi, să ne mai cânți, ești o artistă deosebită. Valentina Nedelea, salutări și din partea noastră salutări. Ne scrie doamna Gabriela Iuliana Trandafir: din cauza unei probleme de sănătate, Victoraș nu poate să fie alături, să vă fie alături în studio, dar vă urmărește de acasă. Vă dorim tuturor să aveți o zi fericită. Victoraș, fă-te bine, repede, repede, mai ales că avem foarte multă treabă. Sâmbătă vom fi la festival Victoraș Trandafir împreună cu Radu Iordache la festivalul Craiova Arte Fest, așadar avem mult de lucru. Marilena Iordache, bună dimineața, o zi frumoasă vă doresc. Și Delia Simona Negru: bună dimineața, vă pupăcim pe toți. Cum terminăm treaba, venim și noi probabil în partea a doua emisiunii. Este vorba de Alexandra și Eric Negru, prietenii noștri din Brașov. Și îi așteptăm cu drag. De asemenea, Andrei Lupașcu este brăcit și n-a putut să vină astăzi la emisiune. Îi salut pe toți, îi salutăm și pe prietenii noștri din țară, să spunem că Elena Molea va veni peste numai o săptămână, pentru că împreună cu Roxana Clopotaru va reprezenta Clubul Victorioșilor la Festivalul Nichita Stănescu de la Ploiești, apoi va rămâne și la Festivalul Întâlnirea Mini-Vedetelor lângă Turnul Chindiei. De asemenea, îl salutăm pe Cornel Mili, acolo în Serbia, pe el, întreaga familie și pe toți cunoscuții de acolo. Pe Viorela Stoian și Viorela, împreună cu un grup din Moldova, va sosi la festivalul nostru. Pe toți vă salutăm, dar deocamdată haideți să facem o magie și să o ascultăm pe Florentina Păun. Un microfon să-i oferim. Ia uitați ce e aici. Dar mai așteptați puțin. Stați puțin că are să ne povestească ceva întâi de toate și după aceea vedem ce voluntar își alege. Înainte de trucul propriu zis, v-am pregătit o mică povestioară. Toți știți ce sunt pachetele de cărți de joc, toți le folosiți, adică presupun, nu știu, în diferite scopuri. Voi vă jucați cu ele, eu fac trucuri cu ele. Dar știți adevărul din spatele lor? Nu. Sunt pline de lecții de istorie, de numerologie și sunt magice ele însăși. Nu doar însele, nu doar faptul că sunt folosite de magicieni. Și am scos și patru popi din pachet.
se vadă la cameră și vreau să vă spun ce reprezintă aceștia. Sunt chiar patru regi din istorie. Popa de inimă neagră este regele David. Îl știți probabil din Biblie. Da. Continuăm. Popa de romb este regele Cezar, Roma. Da. Da. Facem un tur al lumii. Popa de inimă roșie este regele Carol al VII-lea al Franței. Și aici un mic detaliu. În Franța au apărut cărțile de joc în forma în care sunt acum. Și popa de inimă roșie este puțin diferit de ceilalți, în sensul că nu are mustață. Asta este una dintre lucruri, să se focalizeze. Nu are mustață, ceilalți popi au mustață, doar el nu are. Un defect din cărțile de joc. Și acesta are o sabie în cap. Este singurul care își ține arma astfel. Nu dezvolt această poveste, este o teorie a conspirației. Vă uitați pe internet și o veți găsi. E important că știi toate acestea și că ni le oferi și nouă. De asemenea, cărțile de joc sunt 52 de cărți în pachet într-un an, sunt 52 de săptămâni. Dacă adunați cifrele din pachetul de cărți de joc, 1 plus 2 plus 3, până la popă de 4 ori, este 364, cu un joker 365 și cu celălalt joker 366. Numărul de zile dintr-un an. Exact. Sunt multe combinații, nu am timp să le spun pe toate. Eu zic să trecem la magia propriu-zisă și rog pe Radu să-mi țină microfonul. și pe Raluca să vină ca și voluntar. Raluca n-a fost niciodată voluntar. O singură dată, am înțeles. Da, voi amesteca pachetul de cărți. Da. Și te voi ruga să spui stop când vei vrea tu. Ești sigură? Da. 100% sigură? Da. Nu vrei să te răzgândești? Nu. Ok, iau. Rog să te uiți la ea, să nu mi-o arăți mie. Arată-o la cameră și... Și la cameră. Da, da. Și la cameră. Și lui Radu. Aha, da, bravo. Și la cameră. Către cameră. Așa. Acum, eu te rog... Uite, dă-mi o mie. Se vede la cameră? Da. Da. Uite, eu voi face așa la pachet și eu te voi ruga să spui stop când vei vrea tu. Ești sigură? Da. Uite, aici eu o voi băga în pachet. E în mijlocul pachetului, da? Și voi încerca să o readuc pe prima poziție, da? Fac așa. Aceasta era cartea? Nu. Era? Nu. Mai încercăm o dată. Nu știu ce s-a întâmplat. Stați puțin să mă concentrez. Asta era? Nu. Ok, fac altceva. Întorc pachetul, fac așa și uite, o să-ți arăt că tot pachetul este normal, doar o singură carte este întoarsă. Și s-o arăt și la cameră. Ce carte este? Bravo! Domn Victor, v-ați verificat scaunul? Scaunul, iar am... Da. Vi l-ați verificat? Nu știu, uitați-vă. Nu l-am verificat. Mai o clipă. Am telefonul aici că... N-am nimic. N-aveți nimic? N-am nimic. Păi evident că magia nu apare de două ori în același joc. Roxana, uită-te sub scaunul tău. Ia să vedem. Este un bilețel. E un bilețel? Ia să vedem. Atunci vin eu, dacă tu nu te prinzi unde este. Aha. Te rog să-l desfaci. Se vadă la cameră. Ia să vedem. Wow! De asemenea, bravo! Cum tehnologia face foarte multe în ziua de azi, am postat și pe Facebook o imagine cu masca mea. Se pună camera pe telefon. Este o imagine cu masca mea și în ochiul măștii este un valet de inimă neagră. De asemenea, mai am poze cu cartea, dacă dăm mai jos. Și puteți vedea și o poză cu mine, ținând cartea în mână. Este valetul de inimă neagră. Poza este postată acum vreo 3 ore. Pe, în ce loc ca să intre și este pe pagina mea oficială, The Mask. Am share-uit și pe profilul meu de Facebook, Florentina Păun. Dați un like la pagină și un share la poză. Mulțumesc foarte mult. Sigur că da, iar noi îți dăm aplauze, că le meriți pe deplin. Adrian, rămâi în picioare, că tot ai ridicat. Preia tu microfonul, pentru că știu că ne-ai pregătit o poezie frumoasă de primăvară. Te ascultăm. Sosirea rândunicii, de George Coșbuc. Rândunica a sosit, primăvara vine. Iată mugurii înfloresc, tot e viu și întinerit, căci e cald și bine. Ger, zăpadă, tot s-a dus, primăvara vine.
Însoritați mândre flori și prin zări se văd cocori, verde e jos, senin e sus, căci e cald și bine. Bravo, aplauze! Iată, Adrian intră în ritmul emisiunii. Te rog să-i predai microfonul Denisei, pentru că și are o poezioară frumoasă. Uite, acolo e Denisa. Te rog să ne spui poezioara. Primăvara de Vasile Alexandri, a trecut iarna geroasă, câmpul iară a înverzit, rândunica cea voioasă la noi iarăși a venit. Dintr-o creangă în alta zboară, sturzul galben auriu, salutare primăvară, timp frumos, bine ai venit. Turturelele se îngână pe Turturelele se îngână. Turturelele se îngână, mii de fluturi vezi burând, și pe harnica albină din flori miere adunând. Cântă cucând umbră viară pe copacul înflorit, salutare primăvară, timp frumos, bine ai venit! Bine ai venit, timp frumos, în ziua fericirii! Ia să vedem că și Aida are o poezioară. Ia să-i merge acolo la microfon, te ascultăm și pe tine. O broscuță rea, pliș ploaie, pliș ploaie, că broscuța face baie, face baie în balta mare și e plină de gânfare. O rășușcă, un boboc, s-a oprit pe mal în loc. Poți și o broscuță mică să mă scald aici nițică, însă brosca, vai ce rea, nu te las că e balta mea, chiar și baza de a veni nu o lasă intre aici. Mac, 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 bavea pe lac, nu-ți dau voie, oac, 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 lasă-mă, ba nu te las, nu-ndrăzni să faci un pas. Cu pași mari, păpuriș, baza vine pe furiș, vrea și ea să vadă ce-i zarva mare a broscuței. Și broscuța rea deodată s-a trezit în ciocluată. Nu era mai bine oare să nu facă gura mare? Bravo! Ce bine e să nu facem uneori gura mare. Dar stai, cum face ploaia? Ea mai spune-ne că n-am înțeles bine. Cum face ploaia? Pliș ploaie. Pliș ploaie. Sigur că da. Alexia, preia microfonul, te rog. Așa, de acolo. Că și tu ai o poezioară. Tu vino aici pe genunchi. Te ascultăm. Întrebare și răspuns de George Topârceanu. Rumegând cocenii de pe lângă jug, s-a întrebat odată boul de la plug. Doamne, pe când alții huzuresc mereu, pentru ce eu singur să muncesc din greu? La întrebarea asta, un prelung eco i-a răspuns din slavă: pentru că ești bun. Minunat, iată o actriță. O să gândăm un picuț mai târziu, deocamdată pe Ida Ira o chem să preia microfonul și are poezie pregătită. Ia uite ce actor și actriță avem aici, felicitări. Evoluție de Marin Sorescu. Știința se transformă în neputință și după mii de ani de cercetare, cuvântul soartă îl schimb cu programare. Și asta e oricum o biruință, un plus de învăț, un minus de ființă. Bravo, felicitări! Să vă mai spun că pregătim, doamna Vio pregătește spectacolul Marin Sorescu, care va fi prezentat în premieră tot în cadrul festivalului nostru din 1-3 aprilie. Iar acum văd că s-a pregătit Flori să îl acompanieze de această dată pe Radu Iordache, cel care ne va recita Vestitorii Primăverii. Te ascultăm, vă ascultăm, de fapt, pe amândoi. Vestitorii Primăverii, de George Coșbuc. Dintre alte țări, de soare pline, pe unde ați fost și voi străine, veniți, dragi păsări, înapoi, veniți cu bine. De frunze și de cânte goi, plâng codrii cei lipsiți de voi. În zarea cea de veci albastră, nu v-a prins dragostea sihastră de ce ați lăsat? Nu v-a fost dor de țara voastră? N-ați plâns văzând cum trece în zbor
spre miază noapte, nor de nor. Voi ați cânta cu glas fierbinte, naturii calde în nori sfinte, ori doi nedragi când v-ați adus de noi aminte. Străinilor, voi nu le-ați spus că doine ca noastre nu-s? Și acum veniți cu drag în țară, voi revedeți câmpia iară și cuiburile voastre în crân. E vară, vară, aș vrea la suflet să vă strâng, să râd de fericit, să plâng. Cu voi vin florile câmpie și nopțile cu poezie și vânturi line, cald de ploi și veselie. Voi toate le luați cu voi și iar le aduceți înapoi. Mulțumesc! Felicitări, felicitări multe! Mie mi-era dor de o melodie, cum era mama mea încântătoare, era parcă, poezie. Sau era poezie, ce era, nu, melodie, parcă, poezie. O poezie, hai să vedem. Mama mea e încântătoare, are un copil valoare, copilul acesta sunt eu, așa-mi iubesc. Mereu, mă iubesc că ne-am încă în lume cu ea, nu e frică. Aș vrea și voi să o iubiți, mămica voastră să nu. Bravo! Dar stai acolo, că știu că pregătești o melodie cu acompaniament, încă nu o prezentăm cu acompaniament, dar să o cântăm așa, a capela, fără orchestrație. Te ascultăm. Sunt o fată? Sunt o fată frumoasă și la soare n-ar mântică mai mai. Sunt o fată frumoasă și de soare n-ar mântică mai mai. Mor flăcăi după mine și eu cred că așa-i mai bine. Sunt prea înaltă, tare, dar nu e niciun pasă, că eu sunt cea mai aleasă, mai numai. Dar o mie, niciun pasă, că eu sunt cea mai aleasă, mai numai. Seara când nu sunt pe zbor, nu pot sta de ochii lor. Și cu toții ne căjesc, că nu vrea să le vorbesc. Dimineața când mă scol, nu pot sta de ochii lor, măi, măi. Dimineața când mă scol, nu pot sta de ochii lor, măi, măi. Știu cum să fac să stau, că e de rușine, dau la apă, nu mă mai duc, să nu stau de duc. Nu știu cum să fac să stau, că e de rușine, zau la apă, nu mă mai duc, să nu stau de duc. Bravo! Multe felicitări, Bianca Mutu! O să se pregătească acum Ida să ne cânte despre Ghiță, că doar trebuie să fim fericiți și astăzi și în fiecare zi. Să vă spun că ne pregătim să lansăm site-ul nostru al Clubului Victorioșilor. Pe site-ul dâmbovița.net vom avea o subsecțiune și să vă mai spun multe altele, dar după ce ne cântă Ida și după ce vom avea pauză. Ne ridicăm la dans, Ghiță!
nimeni nu e bun de când mă gândesc, draghiță, draghiță, nu e sat. Eu m-am interesat, îmi pare că-i plecat după grăniță. Greu, tare mi-e de greu. Vreau, dar nu știu ce vreau. Știu că și tu mă placi. Spune, ghiță, ce tu taci. Ori vine, ori te dum. Ori spune, da, o nu. Eu te rog, nu mă nerva. Ghiță, ce cu viața ta? Ghiță, te aștepti seara la părtiță. Lângă părtița de la școală vino. Dar mai nu vine cu vitu. De obicei cu mâna goală cine te mai așteaptă ca și mine? O seară întreagă numai pe tine, ghiță. Arată tu o fată care să te iubească așa de tare. Lângă părtița de la școală vino. Dar mai nu vine cu vitu. De obicei cu mâna goală cine te mai așteaptă ca și mine? O seară întreagă numai pe tine, ghiță. Arată tu o fată care să te iubească așa de tare. Lângă părtița de la școală vino. Dar mai nu vine cu vitu. De obicei cu mâna goală cine te mai așteaptă ca și mine? O seară întreagă numai pe tine, ghiță. Arată tu o fată care să te iubească așa de tare. Oh, bravo! Aida, am avut și doi DJ acolo, doi de A. Eu sunt Ghiță. Tu ești Ghiță, am înțeles. Iar noi luăm acum ultima pauză. Bine ați venit într-o lume în care totul funcționează bine. Nu ne puteți vedea, dar ne puteți simți prin tehnologii esențiale în viața de zi cu zi. Noi suntem Johnson Controls, lider mondial în industria confecțiilor auto. De la 1 ianuarie, salarii mai mari la Johnson Controls. Aici găsești un loc de muncă sigur și bine plătit. Câștigi până la 2383 de lei în funcție de performanțe, plus tichete de masă. Johnson Controls angajează urgent peste 200 de confecționeri și muncitori necalificați în textile. Nu ai experiență? Noi te ajutăm să înveți o meserie. Asigurăm contract de muncă, salarii plătite la timp și transport gratuit. Te așteptăm la o probă de lucru. SC Hypericifarm vă stă la dispoziție cu toată gama de medicamente. Atenție! Medicamente gratuite și compensate, produse naturiste, discounturi atractive și promoții tentante acum în toate farmaciile Hyperici, cu sediul la Balaban, Chindia, strada Tudor Vladimirescu, lângă spital și non-stop în spatele primăriei Târgoviște. Pentru produsele naturiste vă adresați la punctele de lucru din cadrul magazinului Muntenia și în noul supermarket din Micro 6. Nu uitați, cele mai bune prețuri numai la Hypericifarm! Restaurantul Rodiv, situat la ieșirea din orașul Găiești, spre autostrada București-Pitești, este locația potrivită pentru petrecerea timpului liber și pentru organizarea evenimentelor din viața dumneavoastră. Cu o capacitate totală de 800 de locuri, restaurantul Rodiv vă pune la dispoziție 4 saloane de nuntă, salonul de lux, salonul rustic, salonul cerdac și salonul arhaic, la care se adaugă piscina și terasa în aer liber. La toate acestea se adaugă stația Peco Rodiv. Alegeți restaurantul Rodiv pentru reușita evenimentelor din viața dumneavoastră.
Sece Hybrid SRL vine în sprijinul agricultorilor printr-o gamă largă de produse necesare în acest domeniu. Vă așteptăm la magazinele din Târgoviște de pe calea Ploiești, numărul 19 și numărul 14, sau pe Bulevardul Independenței vis-a-vis de Piața 1 Mai, dar și la sediul din Băleni, de pe strada București-Târgoviște, numărul 309, unde este disponibilă o gamă foarte largă de produse pentru protecția plantelor, îngrășăminte, semințe profesionale de legume și flori, utilaje și motounelte agricole, stil și Honda. Oferim asistență și consultanță pentru toate produsele comercializate în magazine. Și nu uitați, agricultorii pricepuți vin la Hybrid. Centrul Medical Polimed a deschis pentru dumneavoastră un nou și modern sediu pe strada Boierescu-Zaharia, numărul 1A, vis-a-vis de Piața 1 Mai. Acesta este al cincilea spațiu deschis în municipiul Târgoviște, unde veți putea găsi o echipă de medici renumiți și profesioniști, un ambient plăcut, o atmosferă primitoare și aparatură de ultimă generație, toate sub marca Polimed. Pentru programări și consultații ne găsiți la numărul de telefon 0245 217 519. Și nu uita, sănătatea ta este prioritatea noastră. Enjoy Psychology organizează un workshop pentru elevii care se apropie de absolvirea liceului, urmând să facă un pas dificil, alegerea facultății. Obiectivele proiectului Urmează-ți visul, cum îmi formez cariera profesională, ce vreau și ce pot, sunt următoarele: informare, autocunoaștere, motivare, întărirea stimei de sine, optimizare și dezvoltare personală, urmărirea etapelor în alegerea facultății și a profesiei. Detalii la numărul de telefon 0733 372 284. Înscrie-te acum, locurile sunt limitate. Office Container, producător românesc de containere de orice tip, modulare sau monobloc, simple sau cu toate dotările incluse, realizate din materiale de calitate și cu atenție riguroasă. Cu ajutorul echipei noastre de profesioniști, montăm containere oriunde pe teritoriul României și asigurăm serviciul necesar. Oferim garanție de până la 24 de luni pentru că avem încredere în rezistența produselor noastre. Dacă nu doriți să-l achiziționați, vă dăm posibilitatea să închiriați containerul dorit la un preț avantajos. Detalii puteți obține la telefon 0754 051 552. Office Container, producător din anul 2004. Am revenit, iar Alexia, voi cu știți de când mă întreabă eu când... Nu înțeleg, spune tare. Stoica, scuze-mă, am înțeles eu greșit când... Deci Alexia Stoica mă întreabă de la începutul emisiunii: eu când voi cânta? Eu când... Uite că a venit și momentul tău, te rog să profiți din plin de el, mai ales că ne-ai convins că ești o actriță înnăscută. Poftim, te aplaudăm și te ascultăm în direct. Alexia Stoica. Făcută din proverbe, cinste scoală dimineață, departe ajunge în viață. Sapă graba altuia și tu o să cazi în ea. Adevărul n-are moarte, dacă ai carte ai parte. Dacă vesel se trăiește, omul când și-și dorește mult noroc și sănătate, cum e sarea în pui.
Felicitări multe, iată, și actriță și cântăreață. Zic să continuăm cu Maria. Maria Ciobanu, bineînțeles. Iată, și-a pus floare în păr și ne cântă o melodie în premieră. Te ascultăm! Clubul Victorioșilor, emisiunea Banca de Talente. Am mai spus aceasta, probabil că este una dintre cele mai bune garnituri din tot ce am avut până acum. Și vreau să mai fac încă, nu știu, încă un apel, nu știu cum să-i spun. Ar fi nevoie să fie sprijiniți acești copii. Nu știu de ce... întotdeauna se găsește altceva mai bun de făcut decât de a ajuta super talentele. Și spun asta pentru că am avut o experiență săptămâna trecută, de fapt unul dintre componenții clubului nostru, când solicitând de la o instituție de stat abilitate în așa ceva, sprijinul pentru a reprezenta Târgoviștea în continuare la multe manifestări naționale și internaționale, n-am
întrunit punctajul, că au fost alții mai, probabil, mai bine așezați în puncte acolo. Mă adresez direct domnului primar interimar. Am mai rugat oficialitățile locale. Acum, să știți că nu cerșim, rugăm să vă îndreptați atenția către toți cetățenii acestei localități, acestui oraș. Și ei sunt cetățenii acestui oraș și dacă vă puneți oamenii din subordine dimineața să caute pe internet, domnule, ce s-a mai scris despre Târgoviște asta în ultimele 24 de ore? Ce s-a scris rău? Ce s-a scris bine? Și vă spun că de bine, în genere, se scrie aproape în fiecare zi despre componenții acestei trupe, care reprezintă Târgoviștea peste tot în țară, în străinătate, pe banii părinților, ai bunicilor, dar ei nu spun că sunt de la Vălen de Munte sau din altă parte, spun că sunt din Târgoviște și văd că în continuare, acolo câțiva oameni puși să ajute cultura târgovișteană și cultura dâmbovițeană continuă să ignore acest lucru și să dea bani temiri unde. Sigur că poate-s mai importante majorete sau lupi sau altceva, dar acești copii sunt copiii orașului și vă rog încă o dată să-i aveți în vedere. Vă spun despre acest festival pe care noi îl facem noi, împreună, prieteni, nu cu fonduri de la stat, dar aducem în Târgoviște, vom aduce câteva sute de oameni. Pot să vă spun că deja aproape capacitatea de cazare a Târgoviștei este acoperită pentru zilele acelea 2-3 aprilie, pentru că noi ne-am gândit să aducem lume, să facem și turism, să facem multe altele. Așa că, domnule primar, dacă urmăriți sau dacă vă spune cineva că v-am adresat aceste cuvinte, eu am încredere în dumneavoastră. Ne-am întâlnit în mai multe rânduri, dar așteptam, nu vin eu să cerșesc, pentru că nu cerșim pentru copiii noștri. Vă rugăm să-i aveți în vedere, să aveți toate sectoarele de activitate ale orașului în vedere. Mulțumesc frumos și acum continuăm. Iată, spre exemplu, Selena Bobeică, cea care anul trecut a ajuns și în Belarus, a ajuns și în Macedonia, pe bănuții părinților, dar reprezentând Târgoviștea, încă o dată spun, Târgoviștea și Dâmbovița. Unde locuiește? Că doar nu o să spună că e din Sighetul Marmației. V-a pregătit, iată, s-a calificat în semifinală la Mamaia Copiilor. Nici asta nu contează pentru oficialii noștri. Și interpretează o melodie cu care cu siguranță în toamnă va fi la Chișinău, la festivalul Două Inimi Gemene. Iertare, ne cerem iertare graiului românesc prin Selena Bobeică. Barbar străinul, te-a rănit, barbar.
teamă crătut. Iertare, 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 tu dai în lacrima ce iar ai adrăsit. Iertare, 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 că nu te-am apărat, că nu te-am Selena. Primăvara începe cu tine, dar începe și cu Raluca Bălaș, nu? Pentru că și ea a obținut tot premiul întâi, ca și tine, ieri la București. O prințesă a păpușilor, pe care o aplaudăm! Frumoasă mai sunt. O aplaudăm, Idaira, la oglindă!
azi am să-mi creștez în grindă. Jos din cuia acum o grindă. M-am mai dus în sat cu dorul, azi e singur puișorul și-am închis ușa la tindă cu zăvorul. M-am mai dus în sat cu dorul, azi e singur puișorul și-am închis ușa la tindă cu zăvorul. Iată-mă tot eu cea veche, ochii hai ce mai pereche, și ce cap frumos răsare, nu-i al meu e oare, dar al cui și la ureche uite o floare. Și ce cap frumos răsare, nu-i al meu e oare, dar al cui și la ureche uite o floare. Eu și sunt voinică, cine a zis că eu sunt mică? Uite zău, acum iau seama că să bine toamnă flama, și ce fată frumușică are mama. Uite zău, acum iau seama că să bine toamnă flama, și ce fată frumușică are mama. Festivaluri și ea cu premii importante ne cântă chiar în acest moment. Adina Nicolae. Bucovina.
munților cu gheastă rară, nu lăsa steaja să piară. Munților cu gheastă rară, nu lăsa steaja să piară. Dacă piară straja voastră, va pieri și țara. Să faceți un pic de loc, avem aici doi campioni, vă rog să vă luați cupele, diplomele, medaliile, un pic mai în spate toată lumea, că au venit Alexandra și Eric Negru, au venit de la Brașov, de fapt de unde ați venit de la competiție? Unde ați venit? La? La Titu, la bazin acolo, da? Și ia să văd, ce premii ați obținut? Mai întâi se îngeabă Eric. Da, Eric, hai! Eu am câștigat la categoria de 80 ani, locul 4. Da, aplauze. Locul 3. Locul 3 la fluture, la categoria de 6-7 ani. Că ești ca un fluturaș, așa, mai departe. Locul 1 la braț 25 de metri, categoria 6-7 ani. Excelent. Și locul 2? Locul 2 la spate 25 de metri. Excelent! Iată, acesta este palmaresul lui Eric și Alexandra. Eu am câștigat locul 3 la craul 50 de metri. Stai că te ajut eu, tu ai mai mult aici. Locul 2 fluture 50 de metri. Locul 1 la mixt 100 de metri. Locul 1 spate 50 de metri. Stai că nu mai pot să țin eu diplomele. Locul 1 la braț 50 de metri. Așa. Locul 1 la fluture 25 de metri. Așa. Locul 1 la braț. Da. Locul 1 la spate 25 de metri. Locul 1 craul 25 de metri. Și atât. Colecție de colecție. Felicitări, îmi pare rău că nu putem sta foarte mult de vorbă, că se încheie emisiunea, dar vă așteptăm la festival, deocamdată pe final de emisiune, Eli Mila și Constantine. Constantine, aplauze. Pădure plin de rău ca un câine. Și dacă mă pui mai bine, Constantine, Constantine, neagră-i cămașa pe tine. Tămâioară, s-o usuci în sân diseară. Și pentru
aveți o săptămână grozavă și nu uitați să fiți fericiți! La revedere pe săptămâna viitoare!